dacă vrei să glumim, dar sloganul pentru mulți clienți este un semn de exclamare, pentru că toți vor call to action. Vor un call to action și pentru mulți sloganul e doar un semn de exclamare. Fă asta, drege aia, spune aia, încearcă aia. Și sunt foarte convinși mulți oameni că, da, call to action-ul, pentru că stă scris în manuale de marketing și în alte cărți de comunicare, are un impact mult mai mare. Acum, dacă mă întreb pe mine, n-ar trebui să abuzezi de acest call to action, ar trebui să vezi dacă e loc acolo, ce fel de campanie, e o campanie promoțională, e o campanie de imagine, cine e targetul tău, e mai puțin educat, e foarte educat, adică semnul ăsta de exclamare trebuie folosit și el cu măsură, luând în calcul toate elementele astea de care am vorbit. Depinde foarte mult de campanie și de cauza în sine, pentru că dacă reușești foarte bine să comunici mesajul tău emoțional într-o formă care deschide, ca să spunem așa, dimensiunea comunicării între tine și targetul tău, el îți va accepta mai ușor impulsul, pentru că reacția lui emoțională va fi oarecum garantată. Pentru un target mai elevat, cu studii, eu mă feresc să folosesc întotdeauna acest call to action. Pentru că oamenii înțeleg lucrurile și le simt altfel, fără să simtă nevoia să le spună cineva ceva pe un ton autoritar. Pe un, hai să facem ceva. Ok, e clar că trebuie să facem ceva. Un ONG asta spune, băi, trebuie să schimbăm ceva. Vino și ajută-ne să schimbăm ceva. Împreună cu tine vom schimba ceva. Nu? Asta face un ONG. Da. Și este clar, deci mai multe ori, adică evident mă voi duce cu un call to action, poate în body copy. Donează, ajută și toate lucrurile astea, evident. Dar nu m-aș duce neapărat cu call to action în headline. Nu întotdeauna e nevoie de ea. Deși mulți consideră că, da, ar trebui din start să văd acest call to action. Și nu e chiar adevărat, pentru că, repet, contează foarte mult cum comunici, pe ce mediu comunici, care ți-e targetul și care e mesajul tău, până la urmă. Mi-aduc aminte de un print, ca să-ți dau un exemplu, apare și prin cărțile de publicitate. Un print care și mie mi-a plăcut foarte mult, cu un copil care zăcea într-o băltoacă. Era foarte emoțională povestea, într-o băltoacă ploua, parcă printre ram negru. Stropii nu se văd foarte bine în ram negru. Și headline-ul spunea ceva de genul viața e scurtă, copilăria și mai și. O spune în engleză, life short, childhood is short. Era un statement. Ăsta era un statement și atât. Nu-ți spunea, fă asta, drege asta, dacă nu faci asta, va fi rău. Nu, pentru că astea sunt lucruri pe care le simt, le știu, le văd și mai sunt 7000 de alte branduri de companii care îmi spun cumpără, ia 2+1 și așa mai departe. Profită de campanie, nu rata promoția și tot felul de lucruri de astea, ești sătul de ele. Și atunci s-ar putea să zici, wow, ce frumos, cât de blând, depinde ce apreciază targetul, cât de blând, cât de frumos a putut să-mi spună un mesaj. Adică în momentul în care eu, iată, în exemplu pe care ți l-am dat, vorbeam de copii. Nu i-a fost nevoie să-i spună unului din start, băi, ajută copilul ăsta să facă ceva. Nu, a arătat un copil și a pus accentul pe importanța copilăriei, cât de valoroasă e copilăria. În momentul în care tu empatizezi, ai fost copil și știi acolo cât de valoroasă e copilăria, deja simți nevoia să faci ceva pentru copiii care mor de foame, nu au casă și așa mai departe. Pentru că valorizezi ceva ce ai trăit, știi deja, ai trecut prin asta. Important e să ajung la sufletul tău. Să-ți vorbesc prin concept de lucruri de valori pe care tu le accepti, le-ai asimilat și le simți și vibrezi cu ele. Și atunci îți spun un adevăr pe care tu îl conștientizezi, n-ai putut să-l spui la fel de bine, la fel de scurt, la fel de sintetizat, ți l-a spus campania, copywriterul care a știut să spună line-ul ăsta atât de frumos
și tu să-ți dai seama, da, momentul ăsta de bucurie, de fericire absolută, de lipsă de griji, care construiește copilăria, este atât de scurt. Iar alții îl pierd. Aș putea să fac ceva pentru ei și m-aș simți bine să fac asta. Și vin cu acel call to action de care mulți sunt obsedați, în body copy, în text jos și spun că poți să faci ceva donând sau și așa. Deci important e să găsesc și mesajul, dar și forma cea mai potrivită pentru targetul meu. Pentru omul din agenție, campania este de succes atunci când oamenii vorbesc despre ea. Că vorbesc de bine, că vorbesc de rău, importantă e notorietatea, bazul pe care îl faci. Cu cât e mai mare forfota în jurul subiectului, cu atât mai bine. Indiferent că sunt negative sau pozitive, dacă tu știi că ți-ai făcut treaba bine pe targetul tău, e extraordinar, pentru că ce se întâmplă? Tu trebuie să-ți atingi targetul. Oamenii de cele mai multe ori vor spune, nu înțeleg asta, nu-mi place asta, ce aiurea e campania asta. Poate că nu sunt în target. Și atunci, evident că nu rezonează cu mesajul tău. Atâta timp cât ai atras atenția asupra campaniei și a crescut notorietatea, în același timp tu ți-ai atins targetul pentru că ai ales cel mai bun mesaj, cel mai bun mediu de comunicare, să-ți atingi targetul și ai obținut un răspuns din partea lui, implicare sau share, ca să spunem așa, atunci campania ta e de succes. În momentul în care oamenii vorbesc despre ea, încep să o reinterpreteze, încep să arunce chiar cu pietre, e bine, e foarte bine. Trebuie să te bucuri pentru că ea s-a văzut și a atins ceva, n-a trecut pe lângă. De fapt, asta e primul lucru, să atingi oamenii. E punctul 1 de care vorbeam la început, să atragi atenția. Ok, ai atras atenția, poți să atragi atenția și ieșind în fundul gol pe stradă. Dar important e ce vrei să obții cu asta. Dacă ieșind în fundul gol pe stradă ai reușit să schimbi percepția unei puștoaice despre frumusețea umană, foarte bine. Ce dacă baba de la 5 te-a blestemat și te-a trimis în iad? Important e să-ți atingi scopul.